22 aprilie nu este o zi obișnuită, este o zi în care energia 18-9 închide forțat tot ceea ce ai evitat de luni sau chiar ani. Dacă simți tensiune, nu este nimic întâmplător, fiindcă astăzi nu mai poți fugi de adevăr. Există zile în care lucrurile curg și există zile în care universul spune stop. 22 aprilie este una dintre aceste zile. Vibrația 18-9 aduce adevăruri la suprafață, iar unele dintre ele nu sunt deloc confortabile. Dacă azi simți că ceva se rupe în viața ta, nu ești singur. 18-9 este pur și simplu energia care nu mai negociază. Ceea ce nu este autentic va pleca. După cum se vede, nu este despre începuturi, este o zi despre finaluri inevitabile. 18-9 nu te întreabă dacă ești pregătit, ci doar îți arată adevărul. Această zi de 22 aprilie 2026 poate schimba direcția unei situații din viața ta, nu pentru că este magie, ci pentru că nu mai permite amânare. Bună, dragii și dragile mele, 22 aprilie 2026, vibrația 18-9, m-am spus deja, o zi de karmă colectivă, închideri majore și adevăruri ce nu pot fi ascunse. Să vedem cum ne vor afecta toate acestea pe fiecare în parte și la nivel mai mare. 18 ne arată o karmă materială, acolo unde s-a făcut un abuz de putere și vom primi lecții financiare. 9 este despre finaluri, eliberare, adevăr, curățare emoțională, de ce nu globală. Este o zi în care se plătesc datorii emoționale, karmice și financiare. Ies la suprafață adevăruri incomode, iar relațiile și structurile instabile se fisurează tot mai tare și vizibil. Da? Energia zilei nu vine blând, este o vibrație de resetare forțată, închidere de cicluri, confruntare cu realitatea. Cum am spus, v-ați hrănit unicornii, acum reveniți în 3D că avem treabă. Acolo unde ai evitat decizii, astăzi decizia vine peste tine. Unde ai mințit, apare adevărul. Unde ai ținut cu forța, o să pierzi. În relațiile de cuplu, este o zi de tip ori așa, ori. Dinamica dominantă, gelozie, control, tensiuni reprimate, discuții despre bani, responsabilitate și contribuție. Întrebarea este cine duce această relație în spate. Tipuri de situații. Relațiile karmice au parte a câta oară de confruntări directe, adevăruri dureroase, posibilitatea de despărțire sau reset profund. În relațiile stabile, conversații serioase despre viitor, decizii legate de mutare împreună, bani și direcția cuplului. Pentru relațiile fragile, tăcere rece sau, de ce nu, explozie, certuri, unul cedează, celălalt domină. Nici aici nu e sănătos ce se întâmplă. Runele zilei, Perdro, ne arată că destinul intervine și lucruri ascunse ies la lumină. Ehvaz, mișcare, schimbare, posibil mutare, poate vă mutați împreună. Relații care evoluează sau se rup. A treia rună, Agalaz, șoc, ruptură, trezire brutală. Împreună, în concluzie, ce nu mai este autentic va fi zdruncinat. Oracolele zilei, Black Dragon, din Dragon Oracle Cards, ne arată o zi de protecție, dar în același timp tăiere karmică. Se elimină atașamentele toxice, se curăță legăturile energetice. Al doilea și al treilea card, de ce nu, din Spirit Advice Oracle Cards au ieșit două carduri, Release Old Patterns and Beliefs, renunță la mentalități vechi și e vizibil că nimic nu mai funcționează cum era înainte, și al doilea card, Practice Patience, nu forța rezultatele, ai răbdare pentru că transformarea este în plin proces. Ultimul card din setul de carduri
Z108 al doamnei Kimberly Aria și Debbie Dubois, cardul Within a Few Weeks. Ceea ce începe azi se concretizează în 2-4 săptămâni. Bineînțeles că am pus întrebarea, mai ales că majoritatea sunteți din România, despre ce se întâmplă cu guvernul, guvernarea, dar vom detalia la analiza sociopolitică globală mai mult. Pe 18/9, în această vibrație apar clar scandaluri politice, tensiuni economice, expuneri de cazuri de corupție, decizii radicale. Pe plan global, instabilitate financiară sau decizii neașteptate. Liderii sunt presați să reacționeze rapid. Este o posibilă, mai mult ca oricând, o escaladare atât verbală sau strategică, cât și în plan militar. 18 arată un abuz de putere, 9 poate însemna și căderea acestuia. Pentru România este o zi foarte sensibilă pentru guvern, sistemul financiar, a ieșit și domnul Mugurisărescu să avertizeze că aceste scandaluri politice dăunează financiar României, se iau decizii politice tensionate. Rezumat din carduri, rune și știrile de pe surse, da? Energetic vorbind, 18/9 nu susține stabilitatea, dar nici nu garantează căderea instantă. Asta ne indică o presiune publică mare, critici, nemulțumiri, tensiuni, posibil început de erodare între frații de alianță, partidele de la putere. Mai degrabă este un semnal că acest guvern nu pică imediat, dar intră într-o fază de slăbire. Modelul probabil se încearcă ajustări, remanieri, compromisuri, rezistență sub presiune, ceea ce face domnul Bolojan. O să analizăm puțin actorii principali ai acestui show, da, politic din România, domnul Ilie Gavrilă Bolojan, Nicușor Dan și cum se raportează la această situație nebenefică nici pentru ei, nici pentru românii în general. Ce se întâmplă acum în România nu este absolut deloc întâmplător și nu este doar politică, nu este doar despre economie, este un moment de resetare forțată. Runele ne indică șoc, cardurile vorbesc despre tăiere karmică. Iar în următoarele 2-3 săptămâni ceva se va schimba vizibil. Întrebarea noastră este cine rezistă și cine cedează. Am deschis chiar și cartea răspunsurilor, o să vi le spun imediat. Ne uităm acum concret la cei doi poli de putere, domnul Ilie Bolojan, executivul, omul deciziilor, și Nicușor Dan, imaginea și echilibrul fragil. Trebuie să rețineți, nu este o predicție absolută, este doar o interpretare simbolică a energiilor din jurul nostru, așa cum sunt ele reflectate și în spațiul public, în mass media. La întrebările noastre au ieșit 3 rune, Perdro, Ehvas și Hagalas. Această combinație arată clar neliniște. Perdro ne spune adevărul iese la suprafață, Ehvas spune lucrurile încep să se miște, Hagalas spune și se vor mișca printr-un șoc. Și cardurile indică același lucru. Black Dragon, tăiere karmică, release old patterns. Sistemele vechi nu mai țin, practice, patience, nu se rezolvă instant, răbdare. Within a few weeks, rezultatul o să vină oarecum rapid, în 2-3 săptămâni. Vedem și noi ce se întâmplă. Duminică, atunci când am întrebat cartea răspunsurilor cu privire dacă se va întâmpla să demisioneze premierul României, au spus așteaptă și o să vezi. Așteptăm. Vom analiza puțin numerologic și nu numai părțile implicate. Ilie Bolojan apare într-o energie de presiune internă. Perdro arată lucruri din culise, negocieri, tensiuni, decizii care, bineînțeles, că nu sunt vizibile public. Ehvas îl obligă să miște lucrurile, să ia decizii rapide, să reorganizeze totul și posibil chiar să se ia măsuri nepopulare. Dar Hagalas este momentul critic. Înseamnă atacuri, critici și presiune crescută. Concluzia până aici ar fi că
nu cade imediat, dar intră într-un test real de rezistență. Cum am mai spus la începutul anului, până când șefii lui, cei care l-au plantat la conducere, până nu va fi retras de șefii lui, nu se va lega de scaun la propriu. Nicușor Dan este într-o poziție diferită, dar dificilă, pentru că el trebuie să medieze acest conflict. Petro și așa îi afectează imaginea, percepția publică în ce îl privește este destul de fluctuantă. Ehvaz îl obligă, îl împinge să devină mai activ și îi creează disconfort, dar momentul nu îi permite să mai stea în expectativă. Hagalas îl trage cu forța în joc, nu mai este vorba despre opțiuni, trebuie să decidă clar în ce mod se va implica, poziționa și direcția să-i fie foarte clară. El, practic, fără voia lui, intră într-o fază de expunere și test de leadership. Dinamica dintre președinte și premier nu este una stabilă, nu vedem o alianță solidă, ci mai degrabă a fost o colaborare de context, tensiuni latente existente între ei și interese diferite. Practic, ei se mișcă împreună, dar nu în aceeași direcție. În următoarele 2-3 săptămâni putem vedea tensiuni, negocieri și acumulare de frustrare. În a doua fază, un moment de șoc, un scandal, decizie controversată sau reacție publică puternică. Faza 3, o repoziționare, schimbări, ajustări și posibilă remaniere a guvernului în cele din urmă, dar va fi o schimbare vizibilă. Adevărul este acesta, sistemele care funcționează pe compromis și presiune nu rezistă pe termen lung în nicio vibrație și în special pe vibrația 18-9. Ce vedem acum nu este o criză finală, ci doar începutul unei fisuri majore, iar fisurile nu mai pot fi ascunse. Partea bună este că România nu este într-un colaps, dar este într-un moment de alegere. Confirmă și pisoiul meu. Trebuie să alegem între vechi și nou, între control și transparență, între rezistență și schimbare. Și poate cea mai importantă întrebare nu este ce vor face liderii, ci cât de pregătiți suntem noi pentru schimbarea care vine. Și cartea și am pus cele două întrebări. Da? Duminică a ieșit să vedem ce se întâmplă. Am întrebat prima oară dacă se va ajunge să-și dea demisia domnul Bolojan. Get it in writing. Poate eu vor scrie alții și o va semna, dar nu foarte rapid. 2-3 săptămâni, da? A doua întrebare care m-ați rugat să o pun, dacă va fi deferit justiției pentru abuzurile făcute cât a stat la conducere. Răspunsul, a year from now it won't matter. Peste un an nu va mai conta. Bun. Sper că v-am răspuns. Acum trecem la numerologia noastră de zi cu zi, da, pe numerele de destin. Și noi suntem importanți. Pentru numărul 1 este o zi de confruntare directă, de decizii majore și gata cu amânările. Numărul 2 are emoții intense, dar clarificări în relații și, bineînțeles, posibilă ruptură sau apropiere profundă, în cunoștință de cauză. Da? Numărul 3, ca de obicei, vorbește, spune adevărul fără filtru și, normal, tensiuni în comunicare. Numărul 4 are stres financiar și încearcă o reorganizare. Numărul 5, schimbări bruște, posibil drum, mutare. Numărul 6, un test în cuplu sau familie și responsabilitate crescută. Numărul 7, o zi de introspecție dură, dar și de mari revelații. Numărul 8, i s-a activat karma financiară și dacă a fost cu minte sau nu, în funcție de asta, pierde bani sau recuperează bani. Numărul 9 are un final major și se eliberează emoțional. Numărul 11, hiperintuitiv și cu anxietate extrem de crescută dacă nu este centrat. Numărul 22, presiune uriașă pentru a lua decizii mari. Construiești sau pierzi. Numărul 33, o lecție de sacrificiu.
ajutor pentru alții versus epuizare. Acum, cristalele zilei, obsidian pentru protecție și adevăr, malachit pentru transformare profundă, labradorit pentru protecție energetică și hematit pentru ancorare. Talismanele zilei, ochiul protector, simboluri de protecție, dragon, scut, rune gravate. Puteți chiar folosi Hagalas pentru protecție în haos. Culorile zilei, negru pentru adevăr și protecție, verde închis pentru transformare, mov transcendență. Florile zilei, crinii pentru purificare, bujori, emoții intense, lavandă pentru calmare. Frecvențele recomandate astăzi, 396 Hz pentru eliberarea de frică, 417 Hz schimbare și reset, 741 Hz pentru claritate mentală. Playlistul energetic al zilei: puteți asculta piese intense, catartice, muzică cinematică, sound healing profund. Ideal ar fi fără melodii superficiale, pentru că este o zi de procesare reală. Activități recomandate astăzi: sport intens pentru descărcare emoțională, curățenie, asta ajută pentru detox fizic și energetic, scris, încercați să scrieți în jurnal dacă aveți unul, dacă nu să vă faceți, și să luați decizii clare fără a mai amâna. Mesajul zilei ne amintește că nimic din ce nu este autentic va pleca din viața ta, se va rupe, nu ca să pierzi, ci ca să te eliberezi. Sfatul zilei: nu te agăța de oameni, situații, planuri care deja s-au încheiat. 18-9 nu negociază, 18-9 pur și simplu închide. Aștept și mâine la o nouă ediție de numerologie a zilei. O zi frumoasă în continuare!